Salutare! Acum eu ne jucăm Slither eu. Să nu-ți facecam. Și o să ne dăm un Mă obosești îngrozitor. să ne dăm un nume. Și ne vom numi nu. Serii. Gata. Da. Ne dăm numele serii. Dăm numele Shift. Gata. Și acum jucăm Slither.ie. Ne-am dat numele Shift ne cheamă. Ok, nu sunt pricepută să-i dați eu, da, acum încercăm. Ok, deci încercăm să jucăm Slither. Poate nu știați. Stați. Nu uiți cam așa. Se vadă cam așa. 3,6 km. Mergi pe 2. Că, uitați. Până la 2,2 ca să scăpăm de gândare. Mergi pe 2 că intră pe una. E ușor pe 2. Dar pot să fac un facecam. Nu mai trebuie. Asta. Cât de tare mă obosi drumul ăsta până aici. Când mergem așa. O să-mi pun facecam în cort. Cum și pun toți youtuberii. E prima dată când filmez cu facecam. Asta am acum pe YouTube, n-am jucat multe. Ați văzut. Și ne jucăm, nu știu. Da. Nu știu ce să previm. Ce vă place vouă? Spuneți în comentarii ce vă place. O să previm casa asta. La un loc. Hey, what is up guys? My name is Rosaio and today I'll be showing you how to build a secret base. Now this tutorial will focus on the entire design of the base and not just how to hide the entrance like many tutorials of this kind. So without any further ado, let's get right into building it. Now for the first portion of this tutorial, I'll show you how to make a quick secret doorway which uses a hidden pressure plate with a bow and arrow. So the first thing we will need to do is find a corner off of a hill or mountainside. So once you find yourself a corner, we'll begin by removing 2 blocks at the side and then 2 blocks behind the corner. Then place in a pressure plate behind the corner and remove another 4 blocks behind this. Next, remove a block behind the pressure plate and place in a redstone torch. Now place a block over this torch and add a piece of redstone on top of it. Also remove 2 more blocks at the back right and place in 2 sticky pistons at this spot. And then add dirt or stone on the pistons depending on your terrain on the outside.
Now to get inside, we will need to grab a bow and arrow. So aim at the bottom corner of the block attached to the lower piston, and then the door will open up. Simply go inside after we shoot, and the door will stay open until we leave the pressure plate. Now that we have a secret entrance, we can now start designing the base. So go inside, and at the end of the pressure plate, start clearing out a small walkway that goes at least 5 blocks into the hillside. At the end of the walkway, we will now clear out a 13 by 13 square with a height of 4 blocks for the base. I'm not going to show me clearing out this entire area, as removing blocks should be self-explanatory and take only a few minutes. Nu. Nimeni nu vrea. Once this 13 by 13 area is cleared out, we will then add quartz pillar blocks at each of the corners. Vreau să ajungem. La mama mi vezi că filmez. Și da, suntem în mașină. Filmez în mașină. Acum. În drum spre mare. Then we will add these pillars at the center of the left and right walls. Filmează în drum spre mare. Tati, După ce că ne nu... rău în Also place mașină. pillars on both sides of the entrance and then add these at the back wall as well. Dați-vă înaintea mea. Dați-vă jos că ajungeți înaintea mea. Nu au nimic. Ți se conectă boxa. Oprește și tu Bluetooth-ul la aia. Asta îmi pun și eu conecta ceva. Imediat. Eu de-aia la boxa asta, ascult muzică. Mami, știi că măcar sunt pe filmare? Și nu știi să oprești Bluetooth-ul? Dacă sunt pe filmare, nu prea. Da, așa, de sus și oprește-l din bară. Nu merge așa ăsta. Ăsta